Dearest Gentle Reader, cum era scrisul pe vremea aia? Nu cred că te voi surprinde dacă îți spun că sunt o iubitoare a filmelor și serialelor de epocă. Următorul sezon din Bridgerton bate la ușă, așa că m-am gândit că e prilejul ideal să explorăm puțin scrisul din serial. Salutări și bine te-am găsit! Eu sunt Denisa, o practicantă a scrierii decorative cu tocul și penița și o iubitoare a paleografiei și azi îți propun să punem lupa pe literele din Bridgerton, să-i facem serialului o trecere în revistă, o inspecție din perspectiva caligrafiei, fiindcă prea ne ridică mingea la fileu cu atât de multe cadre cu scrisori, manuscrise, instrumente de scris și litere în diferite contexte. Vreau să discutăm despre scrierea istorică din acea perioadă, ce se potrivește și să te răsfăț cu o surpriză la final. Haideți să începem! Bridgerton nu e serialul tipic de epocă la care te așteptai, acela care pune accentul pe acuratețe istorică, după cum am văzut din coafiurile personajelor, rochiile lor, muzica și moravurile până la urmă. Vorbim mai degrabă despre o interpretare cu multă libertate creativă, dar care își are totuși sâmburele, rădăcina în Londra începutului de secol al XIX-lea. Un Regency cu mulți clipici, să-l numim așa. Dar asta mă face să mă întreb, e la fel de romantizată sau atemporală și caligrafia din acest serial? Haideți să vedem. Când și unde? Serialul ne plasează în epoca georgiană a Angliei, mai precis la începutul sezonului social londonez din 1813-1814 în al doilea sezon. Suntem în Anglia lui Jane Austen, o Anglie a etichetelor, a rafinamentului, o Anglie în care scrisul de mână era o abilitate extrem de valoroasă, care reflecta și statutul social. Dar cum arăta acest scris de mână? Vorbim despre English Roundhand, stilul principal, din care în US s-au dezvoltat mai multe variante. Trebuie să ținem cont totuși, atunci când vorbim despre scris, că el nu există într-un vid. Scrisul s-a dezvoltat, a evoluat odată cu umanitatea și el reflectă schimbările societății. Asta se vede și în cazul nostru. Odată cu Revoluția Industrială, ritmul societății s-a schimbat, iar asta s-a reflectat în scris. Scrisul a fost nevoit să se adapteze, apărând literele cursive într-un sistem de scriere mai rapid decât precedentul. Avem acest stil pe care fiecare maestru și-a pus amprenta și apar distincții în funcție de utilizările sale. Cum arătau literele în US, cred că cele mai savuroase exemple le regăsim în manuscrisele scriitorilor vremii respective. Jane Austen, poeții romantici, Byron, Wordsworth, Coleridge, Keats. Nota personală, graba, ilizibilitatea se reflectă în acestea și asta îl face nu atât de diferit față de scrisul din zilele noastre, nu-i așa? Având aceste elemente, nu pot să nu mă întreb care e instrumentul de circulație largă în această perioadă, nu-i așa? Dacă în zilele noastre caligrafia englezească se scrie cu tocul și penița flexibilă, pe atunci asta nu era posibil. Penițele metalice au început a fi produse abia din anii 1820. Deci cu ce se scria în Bridgerton până la urmă, dacă e să avem o acuratețe istorică? E bine, cu penele. Literele erau produse cu pana. Pana de la păsări mari, în general. Gâște, lebede. Vârful acestor pene era tăiat, teșit, astfel încât să poată crea acea gradație a linii pe care noi o asociem atât de des cu scrierea caligrafică. Călătorii aveau un set special de scriere. Un astfel de set portabil de călimară cu stilou cel mai probabil avea și Colin Bridgerton sau poate chiar și George Crane pe front. Cum e scrisul din serial? Sincer, chiar asta e ceva ce m-a atras pe mine la acest serial. De obicei, filmele, serialele de epocă se cam feresc de cadre cu scris, cu litere, cu instrumente de scris, tocmai din frica de a greși și a fi arătați cu degetul pe lipsa de acuratețe istorică. Ei, ce să vezi, Bridgerton s-a avântat, a luat taurul de coarne și a ieșit ce a ieșit. Sincer, eu am fost chiar plăcut surprinsă.
calitatea literelor e foarte faină. Îmi place tare mult că they went for it. Avem o varietate de exemplare, de modele la care să ne uităm. E bine, asta e dată și de natura poveștii cu acel scandal sheet și Lady Whistledown care scrie manuscrisele. Dar stilul l-au nimerit. Suntem acolo, suntem în English Roundhand, suntem în epocă. E un adevărat deliciu pentru mine să văd scrisorile, etichetele. Avem și scrisoarea lui Simon de când era copil cu litere mai școlărești, mai apăsate. M-am topit într-adevăr după lista lui Kate. Deci da, e un mare green light pentru mine. Mi-a plăcut tare mult asta. În epocă, litera englezească a avut o foarte mare popularitate, atât în Europa cât și peste ocean în America. Iar cererea a făcut să se creeze numeroase versiuni ale sale pentru tipografie. Mi-a plăcut că am văzut și asta în serial. Vedem un copperplate tare frumos pe tipărituri ca acestea, pe dance cards și mi-a plăcut. Chiar mi-a plăcut să văd și asta. Am apreciat și texturile hârtiilor. Nu am putut să nu le observ. Dar Bridgerton, ce-i cu instrumentele alea de scris? Efectiv! În sezonul 1 avem toc drept de lemn cu peniță metalică, avem pene în culori vibrante cu peniță metalică la capăt, avem apoi pene cum sunt în epocă, mai avem din nou pene cu diferite prelungiri metalice. Ce e asta? De ce nu avem o continuitate a instrumentelor de scris? În sezonul al doilea trebuie să recunosc că o vedem atât pe Kate cât și pe Lady Whistledown, pe Penelope, folosind pana. Pana teșită cum e rostul în epocă. Și mi-a plăcut foarte mult asta, am apreciat. Dar de ce trebuie să fie atât de haotice? De ce trebuie să sărim de la un instrument la altul și să nu existe o coerență? Un alt instrument care se folosește în serial pe lângă pană este creionul. Și am apreciat uzul creionului pentru că până la urmă creionul cu grafit există, e produs încă din secolul al XVI-lea. Ba chiar în epocă erau foarte populare suporturile de argint, aceste prelungitoare port-creion gravate cum are și Anthony. Observăm de asemenea un detaliu care mie mi-a plăcut la dance card-urile care se dau la baluri. Ele sunt însoțite fiecare de către un creion, tocmai ca pretendenții să-și scrie numele. Am apreciat și asta, sunt niște cadre extrem de frumoase care îți gâdilă dorința de a fi în epocă. Dar din nou, instrumentele de scris, dacă pot să înțeleg, mergem pe instrumente de scris chicioase care au pana a la AliExpress și penița metalică, dar să mergem în tot serialul cu ele sau mergem cu pana de gâscă, să mergem cu ea peste tot. De ce trebuie să le combinăm așa de parcă am fi în 3 epoci simultan? Aici sper să se îmbunătățească în acest nou sezon care urmează. Mă voi uita să văd... Voi fi cu ochii în patru. Voi fi cu ochii în patru după penele de gâscă și îmi voi dori să le văd cât mai des, pentru că ar fi păcat să însoțească niște instrumente de scris chicioase, acele litere frumoase, în care se vede că s-a vărsat interes și atenție la detaliu. Un honorable mention pentru cadrele din tipografie, pentru presă, pentru hârtiile atârnate acolo, la uscat, chiar m-a umplut de entuziasm și chiar mi-ar fi plăcut să văd mai multe. Referința la The Stanhope Press, pentru care Penelope cumpără capaul să-l înlocuiască, chiar mi-a plăcut foarte mult. De altfel a fost un an bun pentru a explora asta în film. Țin minte că și în Gilded Age am avut destul de multe cadre la tipografie și mi-a plăcut. Acestea fiind spuse, ce să spun, mi-au plăcut literele, apreciez curajul de a ne arăta atât de multe scrisori. Ce să mai spun? Chiar sper să avem mai multă coerență
în linia, în alegerea instrumentelor de scris pe care le vom vedea în sezonul următor. Aștept cu nerăbdare să văd și alte litere din epocă în acest context. Îți mulțumesc tare mult pentru curiozitatea, curajul de a te avânta în lumea scrierii istorice. Sper că nu ți s-a părut plictisitoare, ci la fel de fascinantă ca și mie. Vreau să te mai provoc la un mic act de curaj. Acum că suntem aici în epocă, in the Regency aesthetic, te invit și pe tine la un mic moment caligrafic în care să te simți cât mai aproape de litere și cât mai aproape de stilul de scriere al vremii respective. Îți propun să-ți iei instrumentul de scris și să-ți completezi dance card-ul tău pentru primul bal Bridgerton sau, de ce nu, să scrii numele personajelor. Eu le-am scris aici, în caligrafie modernă, și te invit și pe tine să încerci să le recreezi ca să te verși într-un mic moment caligrafic, să fii acolo pe hârtie, să simți cum se simțea, poate nu chiar odinioară, dar o stare cât mai apropiată de ea, să te reapropii de litere și să ai un moment de pace, de liniște. Dacă nu ai încă instrumentele tale de scris, intră pe denisamicoriș.ro, acolo îți vei găsi setul de caligrafie pentru începători cu toc și peniță, iar dacă le ai, dă-ți frâu liber creativității, imaginației și ia acest mic imbold al meu ca un semn să ai o oră, de fapt nu o oră, câteva minute pentru tine de caligrafie în care să te bucuri, puneți muzica postmodernă din Bridgerton în fundal ca să îți creezi atmosfera și bucură-te de litere. Dacă ți-a plăcut acest nou format de video, lasă-mi în comentarii, spune-mi cum ți s-a părut, dacă ai impresii despre epocă, serial, întrebări, curiozități, orice, te invit în secțiunea de comentarii. Și dacă ești prima dată pe canal, nu uita să te abonezi, pentru că încerc să creez videouri cât mai utile, entertaining, care să îți pună un zâmbet pe buze. Eu am fost Denisa Micorici, până data viitoare, numai entuziasm și creativitate!